As the ambassador of the United States to Romania, I have three priorities. În calitate de ambasador al Statelor Unite în România, am trei priorități. And in executing these priorities, I think it's very, very important for me to be present in all of Romania and not in just in Bucharest. And so I take my time here in Piatra Neamț very, very importantly. În punerea în aplicare acestor priorități, cred că este foarte important ca eu să fiu prezent în întreaga Românie, nu doar la București, de aceea această vizită la Piatra Neamț este foarte importantă pentru mine. First priority is to promote security, the security of the United States, security of Romania, as strategic partners, but then also as common allies within NATO, the North Atlantic Treaty Organization. Prima prioritate este promovarea securității, a securității Statelor Unite, a securității României, atât în calitate de parteneri strategici, cât și în calitate de aliați în cadrul organizației, în cadrul NATO. We live in a dangerous, unpredictable and insecure world. Trăim într-o lume periculoasă, nesigură și impredictibilă. And that's particularly true here in the part of the world that Romania finds itself, the Black Sea region. Acest lucru descrie foarte bine mai ales această parte a lumii în care ne aflăm, zona Mării Negre. But working together, Romania and the United States as strategic partners and also as allies of NATO, we are able to, I think, in very, very important ways ensure the security of Romania, the United States and the transatlantic community. Însă colaborând, atât în calitate de parteneri strategici, cât și în calitate de aliați în cadrul NATO, noi, România și Statele Unite, cred că putem avea un rol foarte important în asigurarea securității României, a Statelor Unite, dar și a regiunii transatlantice. Our militaries and our law enforcement communities enjoy a very, very effective partnership. Forțele armate române și americane, dar și instituțiile de aplicare a legii din țările noastre au un parteneriat foarte puternic. It helps us both in areas far from Romania, but also here in the along the eastern flank of the transatlantic community, allows us to work together to combat terrorism, to combat the proliferation of weapons of mass destruction, to combat hostile intelligence services, to combat trafficking. El ne permite, atât în zone aflate la mare depărtare de România, dar și pe flancul estic al spațiului transatlantic, să colaborăm, să avem eforturi comune în vederea combaterii traficului de persoane, a proliferării armamentului de distrugere în masă. Another priority is to promote democracy. And all of my predecessors as American ambassadors have done this, and that is to encourage and support Romania's embrace of a democratic future, of democratic values, and to support the strengthening of democratic institutions. O altă prioritate este promovarea democrației și toți ambasadorii dinaintea mea au făcut acest lucru. Încercăm să încurajăm îmbrățișarea valorilor democratice de către România, îmbrățișarea unui viitor democratic și consolidarea instituțiilor democratice. And you're exactly right, Madam Director. The public libraries also play a very, very important role in disseminating and making available information regarding those values and those institutions. Și aveți perfectă dreptate, doamnă director, bibliotecile publice au un rol de extrem de important în promovarea informațiilor despre aceste valori și aceste instituții. And the responsibility of the citizen to ensure the functioning of a democracy. Dar și a responsabilității cetățenilor de a asigura funcțiile unei democrații. And the third priority is to promote prosperity, the prosperity of the United States, in partnership with Romania to promote the prosperity of Romania. A treia prioritate este promovarea prosperității, promovarea prosperității Statelor Unite în colaborare cu România, dar și a prosperității României. In part, this is the economic dimension of our relationship, where both of our countries seek to increase trade between America and America and Romania, but also investment.
Parțial acesta este componenta economică a parteneriatului nostru și ambele țări încearcă să sporească comerțul dintre țările noastre, dar și investițiile. But I see an important aspect of this priority also to increase the depth and breadth of understanding between Americans and Romanians about our traditions, about our culture, about our history. Însă consider că în aceste eforturi este extrem de importantă și creșterea gradului de informare cu privire la tradițiile noastre, la cultura noastră. So we have exchange programs that support that. Probably the best well known is the Fulbright Commission that sends students and scholars from Romania to the United States and brings American students and scholars to Romania. Așadar, avem programe de schimb tocmai în acest scop și probabil cel mai cunoscut este programul Fulbright, prin care profesori americani vin în România, iar profesori români pleacă în Statele Unite. Previously, a very, very important engine of deepening the understanding between our two countries, I think, was the Peace Corps program. And I'm very, very happy to hear that there was a history of volunteers that committed their time and energy to improving the offerings available at the public library here in Piatra Neamț. Anterior, probabil, o bună modalitate de a spori cunoștințele existente în acest domeniu a fost programul Corpul Păcii, Peace Corps, și mă bucur foarte mult să aflu că au fost voluntari care și-au dedicat timpul tocmai oferirii de informații și sporirii oferitei bibliotecii. But this is also what the American Shelf is about. It's a modest contribution or investment in both the public library as an institution here in Piatra Neamț, but also in the people and citizens of the county and in the bonds that already exist or in the future will exist between our two people. Însă tocmai acesta este și scopul raftului american. El este o modestă donație, o modestă investiție, nu doar în biblioteca publică, ci și în cetățenii acestui județ, dar și în relațiile existente deja și în cele pe care le vom dezvolta în viitor.